Și bine, m-am regăsit pe canalul meu. Astăzi o să ne jucăm Bacon. Și este un chapter 9. Eu m-am mai jucat de multe ori, am scăpat din unele case. Și astăzi o să repetăm, o să mai ne jucăm puțin, deci haideți să începem. Deci s-a văzut prima casă. Hai să mergem jos, de pe aceasta am ieșit. O, vine Bacon. Stați puțin să mut microfonul. Așa. Și acum sper să nu fie aici Bacon, că de mai multe ori a fost. Așa. Unde e Bacon? Îți doi Bacon? M-a prins. Se pare că m-a prins, că am fost ocupat cu microfonul. Stați puțin. Așa. Acum auziți? Să vedem dacă se aude. Da, se aude. Așa, hai să ne uităm ce fac ceilalți. Haideți, ce faceți? De pe Bacon urmărim. Hai să urmărim pe cine? Hai pe Cheluță. Cheluță, Baconelu. Așa. Avem ce face. Domnul Chel, Bendiac. Vedem ce face. Scuzați că n-am mai postat de mult, dar cu toată izolarea aceasta nu am prea mai avut timp. Adică am avut timp, dar nu m-am comandat și nu știu ce să ne jucăm sau ce vloguri să facem. Nici n-am putut să filmez vlogul acela. Așa că o să ne jucăm, o să începem să postăm cam de 2-3 ori pe săptămână. Cam de 2 ori. Da. Lunia și vinerea o să postăm. Poate și duminica. Deci duminica nu sunt sigur, dar lunia și vinerea o să postăm. O să postez eu. Hai să vedem ce mai e pe shop nou. A venit skin nou. Bă, a venit Baldi! Wow, ce fain e skin-ul ăsta, Baldi. Și cu lup a venit. Hai că așa l-am mai văzut. Bă, eu venit. Eu am mai jucat și am ieșit de câteva planșe, mai ales din prima, de foarte multe ori am ieșit din prima. Dar n-am reușit să scap încă din școală, n-am reușit să scap din sala de jocuri, n-am reușit să scap din acel cimitir cumva, așa, n-am reușit să scap din laboratorul acela, n-am reușit să scap de la noul chapter, care nici măcar nu știu care e. O să vedem. Văd că asta nu face nimic, asta ne uităm la ceilalți. Ce face Verzula? Verzula? Nu știu, logic să mai mă uit, pentru că așa nu mai mult stau, ia uitați, mai mult fug. Fug, hai că asta face ceva, dar ala verde, unde-i? Nu prea face, nici măcar nu găsiți o cheie sau ceva.
Hai că revenim când capitolul acela cu laboratorul acela era el acolo. Cred că acela era un pescar, cred. Ce s-a votat? Așa, ultima planșă, e bine, aici trebuie cheia verde. Da. Nu vedeți ce cheie sunt acolo? Gata, înțeleg. Se leagă poveștile. Aici trebuie un pește, deci. Să căutăm peștele! Unde? Cred că trebuie să-l pescuim, pentru că sunt la pescuit. Cred că trebuie să-l pescuim, e și normal. Deci să găsim o unghiță, parcă... am văzut o lumină aici. Ciocanul. Și dincolo e toporul acela. Aici trebuie... unghița aici trebuie. Da, aici trebuie să pescuim. Este... Bacon s-a trezit. Bacon e pe aici? Bacon ești tu? E baconiță! Zdoi baconițe, fugiți! Bă, m-a prins! M-a cam prins. Aș vedea dacă se descurcă ceilalți. Hai că ne uităm la baconiță. S-a luat fata aceasta. Prins-o. A prins-o, i-a făcut capul pătrat. Deja pe toți i-a prins. Așa repede. Da, suntem 4. Și numai 2 au fost de prins. 2 au fost baconiță. 2 au fost baconi. Deci au fost 2 baconițe. Ultima planșă. Ultima. Deci e hard. Deci. Bot. Botați toți bot. Mai vă schimbați. Este bot, în sfârșit. Acum avem câteva șanse să scăpăm. Da? Aici o știu. Deci se legă povestea. Eu am fost în toate capitolele, dar nu am ieșit decât de la casa lui Bacon. Am ieșit din biblioteca aceea. Am mai ieșit și din canal. Da, și din canal. Restul n-am mai ieșit. Din niciunul. Deci trebuie să ies. Acum să încercăm să ieșim de pe această planșă. Deci știu că trebuie să merg la barajoara și să dau din nou ciocanul. Nu te dă în fața mea! Nu! O să-mi iei lucrul! O să-mi iei ciocanul! Nu-l lua! Nu! Dă-mi-l mie! Dă-mi-l mie, că știu unde trebuie folosit. Știu, la ușă. Dă-mi-l mie! Bacon! Fugiți! Stai că fac curba. Sper să fie curba pe aici. Da. Este. Ce trebuie acolo? Aici trebuie un târnăcop, parcă. Așa arată acolo. Un târnăcop, cred. Sau o lopată. Aici trebuie ciocanul. Fata cu ciocanul! Fata cu ciocanul. Aștept. Unghița. E mea! Ce-i? Aici trebuie la... Acum dacă îl găsesc, acum știu. Deci unghița vinea la... Unde am găsit eu ciocanul în prima dată. Am găsit și fata aceea. Aici ce trebuie? L-am folosit aici, se pare. Că și aici trebuie. Aici că e albastră. Deci aici. Știu că undeva pe aici. Aici? Nu.
Aici, aici trebuie, aici. Haide. Pește. Am pescuit un pește. Și unde vine peștele? Pe la început. Cred că pe la început. Că arăta acolo. Aici, la cort. Domnule, ți-am adus un pește, vrei? Nu e nimeni. Trebuie să arăt un semn de pește. Aici? Nu. Unde trebuie? Aici. Nu, uite ce am găsit. Nu. Iese. Planșeul. Hai să am la planșeul. Nu vedeți pe mine? Și unde vine planșeul? Acolo unde am pescuit. Da, acolo. Pe acolo puneva. Am folosit unghița, îmi pare rău. Deci aici. Aici. Deci planșeul mereu trebuie aici. Unde e liber. Și am luat toporul. Și toporul habar n-am unde se folosește. N-am văzut nimic. Unde se folosește. Deci hai să căutăm. Să ne uităm. Cred că trebuie să luăm o scândură. Sau ceva. Cam o scândură trebuie să fie. Da, o scândură. Pentru că până acum că am văzut. Mi s-a părut că am văzut o scândură. Nu mi s-a părut mie. Deci trebuie pe aici undeva să fie o scândură. Unde-i? Uite! Dar eu nu mă duc așa să-mi fură lucrul. Eu mă duc altundeva, ca așa o să-mi iei. Se fac să creadă că plec. Și acum mă duc înapoi. Haide că-l deschid. Știu unde se folosește asta? Știu unde se folosește? Gata, știu unde, gata, am înțeles. Cheia galbenă. Cheia galbenă sau verde trebuia? Aici se folosește asta. Nu, vin aici. Mi-a furat cheia și am deschis. Dăm cheia. Ok, vine la safe. Și pe aici, ifale, hai. Vine la safe. La safe. Asta nu-mi place. Aici safe-ul? Nu e safe. Așa, ai cheia verde. Deschide, fata. Aici trebuie galben. E galbenă. Aici trebuie galben. Băiatul, rășcatule. Băiatul, unde e băiatul acela? Știu că era și un safe. Am luat cheia galbenă? Uite, mersi. Mersi că mi-a lăsat cheia. Acum mă duc, gata, vai, am înțeles deja. Și prima dată când mă joc, am înțeles deja unde vin lucrurile. Deci să mergem acolo. Eu prima dată am crezut că numai la safe trebuie, dar am văzut că avea cheia fata aceea verde. Și acolo era verde. Deci am crezut că acolo se folosește cheia verde. Dar de fapt e galben, e doar o iluzie. Uitați, e plin de verde. E o iluzie. Bă, dar ce cheie vine aici? Yellow key. Yellow. Dar ce cheie e asta? Atunci. Bă, nu înțeleg. Mai trebuie ceva pe aici? Nu înțeles deloc. De ce nu merge?
De ce nu merge deloc? Nu știu de ce nu merge. Cu cheia verde nu a mers. Uite, a deschis. Lopata? Nu, dăm lopata. Eu am deschis, cred. Băiatul, n-ai mici acolo. Ok? E a meu ce se află acolo. E a meu. Mă, și stau aici. Și tu mai fura mie lucruri. Ah, gata, ieșim. Unde-i cheia argintie? Unde-i ușa? Unde-i că ieșim? Unde-i? Aici. Este, ieșim. Gata. Nu vine să cred, am ieșit de pe ultima hartă din prima. Spitalul. Mergem la spital? Mergem la spital în următorul capitol. Wow! Bă, am ieșit, cine mai e? Fata aceasta. Toți am ieșit. Bă, am ieșit, nu vine să cred. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați dacă n-ați făcut-o încă și noi ne vedem data viitoare. Uitați de like, am ieșit din capitolul 9.